Dip. Ce să iau de aici? Oh, lemnul! Partea 3, să începem. Oh. He. 3. Deci. Ce-am uitat să facem în partea? Ține bățul! Oh, Doamne! Ce-am uitat să facem în partea 1? Dar ce-am uitat să facem în partea 1? Să facem ce să facem? În a doua, de fapt, Doamne, ce vorbesc? Am uitat să facem... Ce? Să închidem ușa. Da. Și zicem bye pentru partea a doua. Da, bye pentru partea a doua. Asta se închide. Normal. Și pentru partea întâi. Așa, pe Minecraft, așa. Păi țin. Un pic, fă așa. Scutură, shake it. Așa. Scutură. Acum am... Fluture. Vreau să te scutură. Ca să l-am băgat în pământ, ca să e de direct, să nu mai punem cărbune. Așa, se conectat acolo. Da. Trecem în personajul meu pentru câteva secunde. Dați aici. Aici vine redstone-ul și intră în pământ. Și tu o să mai filmezi. Da, știu. Da, eu mai fac. Aici. Vine bunica mea. Da. Bine. Ce vrei? Bine, fă tu pita. Dacă n-aș fi eu de zi cu zi. n-ai avea pita să mânci. Am aș face și eu ceva, gen, aș învârti așa și gata! Pita. Nu știi. Știu, dar nu-i problemă. M-a intrat firele alea în ochi, în ureche. Așa magică. Ok. Luca. De vedeți chestia asta, habar n-am ce, de ce o să arunc. Și iau asta. O cârli. Ok, deci, bun. Acum o să-mi iau... Ce să-mi iau? Chestia asta. Ok, nu-mi iau. Acum o să fac o activitate. Nu. Și de data asta, ca să nu uităm să spunem bye. Bye, o să spunem mama. Să te uiți tu. Nu. O să mă uite. Să te uiți tu. 3 minute până acum Cât avem... aproape 9 minute 50. 50, ok. O să mai fie 10 secunde după aia. Hai să-mi beau și eu de aici. Uite, eu fac acum ceva. Chestie, bestie. Uite, s-au încălzit, dar foarte tare s-au încălzit. Panou solar. Hai, uite așa. Aia o căutam eu, bă. Da, eu am găsit aia la mea aici. Știu, mă. Bun, o să iau. Asta a fost ceva gen într-o versiune de Minecraft vechi, de mult, foarte mult timp. Mojang a șters itemul acesta, nu știu ce. Era ceva gen. Era în loc de redstone și se învârteau, era tot semnal. Și se puteau pune pe pereți, etc. Bine, haide să... Iepurele fuge, nu poți să-l nici cum. Să o pun și aici să ajute un pic. Să facă vânt. Băi, l-ai rupt. Rupt! Uite că l-ai rupt. Bă, dar ție nu pot să dau nimic am. Taci, că și tu ești. Taci. Da, uite că l-ai rupt. Scuze. Nu-i vina mea, e vina ta, pentru că... Din nou piniata. Bunica mea. Ce mai speriat? Ce-o speriat-o. Bianca. Că am făcut așa că... Nu mai vreau. Nu mai vreau. Să fugim. Bianca, intră în personajul tău, haide. Ok. Nu mă, că ți-l pun pe cap.
Ți-l pun tot acasă. Nu, că de ce mi-ai făcut să-l faci? Ia de acolo. Ia de acolo. Nu ca aia. Stinge.